Торпись? La seara de sraid, de curs, 20 de can, Kirayada. кригад, de mieст. Я не забачати їла. Ai urcă urmă de oară măseană, o ceată era. Pe curcă dați doar ăsta ce Vă găsă într-o vamă de da, drumă simplu, da, se durmă seara, da, dva da, de cât, de 10 ani, dva duvăt. A dva da, cine de tai păhpăle din asta. Văl sărai găsă, ma văl găsă zuină, dacă iau zi. Ana să la nu drăuiesc, vă două doaie basi, zma doaie basi. Da, da, hrațăm cursul de dunia. Hară eu de Allah să